Bună dimineața și astăzi vă iau cu mine peste tot. Încep cu aloe vera, care mă ajută la o digestie bună și la curățarea colonului, apoi de nelipsita cafea și batonul proteic ca și mic dejun. După încerc să trezesc acești doi puiuți care nu vroiau efectiv absolut deloc să se trezească. După ce i-am lăsat la școală, m-am dus la sală. A fost un moment de reconectare cu mine însumi și mi-am reîncărcat bateriile. După am venit acasă la treburile casnice, am întins câteva rufe, am luat piticul de la grădii. Ce vreme frumoasă a fost astăzi, mi-a dat un vibe atât de fain, după cum se vede. Și evident, curățenie, bucătărie, spălat, mâncare, am terminat și ciorba de perișoare, chifteluțele s-au terminat și ele, le-am făcut la cuptor și apoi m-am pus să muncesc puțin, aveam câteva mesaje la care trebuia să răspund, să plasez o comandă și am avut și o convorbire telefonică legat de business. După, din nou am ieșit atât de data aceasta să o luăm pe Deliuța. Aici era Delia și prietena ei, iar aici deja ne-am pus la televizor și noapte bună!